număr de la 1 la 3, iar la 3 îmi spui care sunt cele mai importante informații ezoterice prezente în eter referitoare la cele 7 principii hermetice sau legi ale Universului. 1, 2, 3. E primul cuvânt a fi, a vrea, a dori. De fapt, nivele bazice de existență în aici, în dimensiunea ce văd eu aici scrie 4D, dar de fapt noi suntem în 3D. A simți sunt de fapt, din ce văd eu, simțuri. Și nu numai simțuri sau dorințe, ci pot să spui necesități esențiale, existențiale, că de la a fi, a exista, încep și toate le văd mai mult pe corpul mental, când o parte subliminală, un spirit, nu mai contează. Îi vine în straturile dimensionale, cu cât coboară, cu atât această sferă formatată cu aceste simțuri, de fapt nu neapărat simțuri, că se pot traduce în orice sens, le percep în interiorul acestei sfere care reprezintă corpul mental, face parte integrantă din tine ca și existență. Principiul de bază îl percep a exista, a fi. Când văd a fi, înseamnă în a fi. Adică eu manifest eu în a fi. Nu știu cum să se expun. O parte de energie care manifestă în a fi prin cele și se ajută de principiile de bază ale existenței în această dimensiune, aducând în manifestare, în această densitate, vorbim de o cunoaștere a ceea ce ești tu ca esență, ca spirit, îmi vine continuu să spun. Toate într-o armonie și într-o congruență, pot să spun. Așa le văd. Sunt 7 nivele de conștiință. Totodată, prin care fiecare parte subliminală le deține în fapt, dar prin coborârea într-o densitate, datorită densității, adică care îngreunează, cum să spun, a fi prin toate cele 7 odată, te face să mergi treptat și să manifesti în realitatea personală în trepte. Primele nivele bazice, am spus, a fi poate să fie, să știi că se regăsește și la nivelul 7 și la nivelul 1 și 2. Pentru că spun că sunt congruente. Nivelele bazice înseamnă
care te ajută să existi cu simțurile. Vorbesc de nivelul 1, 2 și 3 și apoi încep mai rarefiate, o să spun. 1, 2 și 3 sunt ele existențiale, care te mențin în a trăi aici, în aici. Că, cum să spun, ce țin de corpul mental și de cele 6 simțuri care sunt demonstrate științific, ale corpului. Următoarele trepte, poate nu exprim cum trebuie, deci primele 3 sunt cele bazice, dar sunt de fapt la număr 6 simțuri, știi, în interior, e ca o matrioșcă. Următoarele trepte se rarifiază, vorbind de trepte de conștiință, în care percep iubirea, sensul vieții, sensul existenței, dorința de depășire a eului, iarăși încă 3, și a 7-lea este expansiunea, adică depășirea limitelor și barierelor existențiale și ești în a fi. Asta percep eu, poate în scrieri există o altă definiție, eu așa le văd traduse, de fapt, ce înseamnă. Ce semnifică, asta e o semnificație la fiecare. Care este percepția metafizică a principiului mentalismului? Totul este spirit, universul este mental. De aici. Se raportează la conștiință. Vorbesc doar la o singură conștiință. Mentalism versus conștiință, adică același lucru. Pentru că în universul nostru, în toate sistemele planetare, la toate speciile, rase umanoide, vorbesc, nu altă natură de entități, care nu au nici măcar o energie a lor proprie, preponderența este conștiință de grup. Se merge foarte mult pe conștiință de grup, adică ceea ce se traduce la noi funcționalitatea mai mult mentală aici. Noi o traducem așa. Punerea accentului mai mult pe conștiință ca și manifestare, rațiune, logică, sens. Când e vorba de energia sufletului, înseamnă, ai spune nonsens, adică nimic nu este intangibil, nimic nu este de nedepășit, pentru că sufletul poate fi aici, poate fi pretutindeni, vast, extins, nu contează. Peste tot. Ceea ce diferă total ca energie, conștiința merge într-un tipar, sufletul, adică, știi, în limite. Conștiința are limite, apropo de mentalism, că noi traducem în mental, ceea ce energia sufletului este expandată, poți să spui. Se poate expanda, extinde, exact ca și universul, într-o extindere, se poate și constrânge, se poate multiplica
Are multe, să spunem, nu beneficii, cum să zic. Caracteristici? Caracteristici, da. Comparativ cu conștiința, care e bazată pe logică, rațiune, tipare fixe, credințe, limitări, pe o funcționalitate într-un teren și o adaptabilitate. Dacă deschid o paranteză aici, apropo de adaptabilitate, când o persoană, să zicem că începe ceva nou, este mai grea adaptabilitatea, deoarece sufletul în interior, știi, nu se poate supune unor reguli și unor tipare, pentru că el nu înțelege lucrurile astea, dar rațiunea, conștiința spune, lasă că, știi, trebuie, sau așa e bine, așa este aici, așa spune lumea, așa e de când lumea sau societatea. Și atunci astea sunt tipare din conștiință colectivă, din mental. Nu știu, presupun că să înțelegi ce am vrut să dau. Da. Care este percepția metafizică a principiului corespondenței? Ceea ce este sus este ceea ce este și jos. Ceea ce este jos este ca și ceea ce este sus. Este vorba, a face referire strictă aici doar la traiul de pe Terra. Persoanele care au redat acest lucru făceau o raportare sus înseamnă o altă dimensiune, acel nevăzut, care nu-l percepi și nu-l vezi cu ochiul fizic, și aici se referă la ce am spus mai devreme. În alte sisteme planetare, traiul, existența, manifestul, este preponderent pe conștiință. Chiar dacă într-o comunitate să regăsești și ființe care au parte subliminală. Pentru că așa se merge. Da? Principiul de bază este același. O funcționalitate bazică, în orice, ca toate să funcționeze corect, vezi că-s limite. Așa? S-a preluat din alte sisteme planetare. Traducerea pe Terra este din sistemul biblic. Din cer, că așa s-au făcut legile, că bla bla bla. Legi, apropo de legi. În orice planetă te-ai duce, există, ne adaptăm termenilor și condițiilor de acolo, de aici. Și aici e la fel. Când intri pe Terra, la fel. Dai cu subsemnatul că te adaptezi cu termenii și condițiile de aici. Și acolo e la fel, pentru ca un sistem, și atunci când spun sistem înseamnă ceva fix, care conduce, ca să funcționeze, are nevoie de niște legi universale. De ce se spune universale? Pentru că în interiorul ființelor noastre, ca ADN energetic, eteric, spun așa, înainte de a fi în corp, în experiența aceasta umană pe Terra, în fizicitatea care este preponderentă pe Terra specifică, am avut experiențe în alte sisteme planetare și noi venim, și cei care au scris și cei care au pus bazele redau din informația care o conțin în interior. Legea, de ce se spune universală? Pentru că se regăsește în toate sistemele planetare. Și când spun sisteme, știi ce zic? Fiecare are legea lui.
Și noi pe Terra avem legile noastre și ei la fel. Și atunci este normal că au scris din ceea ce conțin deja. Pentru că informația nu se uită, se află în interiorul nostru, în ADN-ul nostru, ca și experiență, doar este să o accesezi. Asta aici mai fac, uite, o altă paranteză referitoare la, nu are legătură cu subiectul, persoanele care vin cu idei noi, mărețe, inovatoare, nasc peste noapte o idee și a inventat ceva. Păi oare de unde o fi avut informația aia? Că o conținea deja. Un creator, ca să spun așa. Poate el a experimentat la un alt nivel, în altă parte, ceea ce vine acum pentru noi ni se pare wow, pentru el poate i-a mai manifestat și a mai experimentat și a mai spus lucrul acela. Aici, ca să ne dăm seama că sunt din ce în ce mai mulți copii, să spun, care vin și spun și știu deja matematică, știu deja ce s-a predat, pentru că ei au mai făcut lucrurile, că ce se predă și în sistemul nostru, noi suntem în urma altora, nu suntem înaintea altora, cum ne credem. În altă parte, poate a fost acum mult timp, depinde de dimensiunea unde se află, nu vorbim mai neapărat de nivel de conștiință, de ce sistem au ei de, cum să spun, de evoluție. Și aici închid paranteza. N-a avut referire pe subiect, dar... Oricum este clar, fiindcă da. se adaptează la condițiile de aici, careva... Da. În noi, în fiecare, în ADN-ul eteric, există informația și este suma tuturor informațiilor din toate existențele și experiențele noastre. Că nu ni le aducem aminte pentru că avem acest filtru mental, acest corp, asta e altă poveste. Dar faptul că ne vin idei, faptul că ne vin flash-uri sau imaginație sau orice cuvânt alocat, ne șoptești despre asta, da? Așa, sau că îți asculți sufletul, că ai feeling-ul, că, în exemple, că știi ceva sau nu știi, cum să spun, este de fapt pentru că tu conții informație. Și apropo, uite și aici cu acele deja vu-uri, poate unii oameni au mai experimentat și au deja vu. Uite, eu am mai scris asta nu știu când, am un deja vu. Am mai mers pe cararea asta odată. Dar poate nu aici. Da, pe așa condiții. Sau simte că vine, există persoane care în momentul când creează, că scriu, că o operă, că o ceva, conexiunea dintre mână și creier este foarte directă, pentru că este interconectat cu el însuși, nu în exterior, din ADN-ul lui, pentru că el o conține informația. Cu creierul sau cu subconștientul? Cu subconștientul. Da. N-are treabă cu... Da. Se este deconectat de mental, îl folosește doar ca să... Mentalul poate fi doar un obstacol pentru... Nu, este doar un instrument. Instrument, da. Da. Care este perceperea metafizică a principiului vibrației? Nimic nu stă, totul se mișcă, totul vibrează. Da. Eu aprob. Eu sunt de acord, da? Pe așa nimic nu este o constantă. Și nu a fost și nici nu va fi vreodată. Doar mentalul închistat al unor majorități este o constantă. Pentru că nu suportă schimbările. Pentru că nu-și dau voie să fie ei. Le este greu să perceapă în mișcare? Le este nevoie de a percepe în... Este doar senzația fixă că le conferă o stabilitate în ceva.
Orice mișcare pe ei clatină la nivel emoțional și senzația de pieire. De instabilitate. Instabilitate care o percepe doar ca stare negativă, de instabil. Exact. Orice schimbare o percepe ca pe ceva negativ și o respingere în mentalul colectiv. Uite că acum fac un exercițiu. Wow, deci mi-ai aruncat-o la fileu fix zici când doream lucrul ăsta. Deschid un ecran mare pentru toate conștiințele colective, astea închistate în tipare fixe. Nu mut mingea din punctul A în punctul B, că mi se face rău, eu nu pot. Dau un exemplu așa minor. Și încarc în acest ecran mișcările, schimbările, dinamicile, schimbă și vibrația și starea de spirit și a vedea că în orice lucru care se mișcă și se schimbă există întotdeauna a vedea, da, informez, a vedea în primul rând partea bună. Mentalul, că așa este el obișnuit, iarăși, obișnuința ce înseamnă? Parte fixă. Îmi conferă stabilitate emoțională, iarăși, uite, un ceva negativ. Da. Încarc și asta. Să se vadă și să se conștientizeze că mișcările și schimbările se pot vedea în beneficiu, nu în negativ. Și încarc și condensez această informație, o mulțesc la puterea infinită, îi dau valoare, o încarc, pentru că atâta timp cât avem un mental închistat și nu ne dăm voie să percepem că în orice mișcare, schimbare, să vedem întâi pozitivul, nu negativul. Mentalul este cel care îți pune bariera în față. De ce? Pentru că el îi place într-o stare de obișnuință. Nu te lasă să vezi beneficiile și binele din orice mutare și orice schimbare în viața personală, în tine. Și la nivel de conștiință. Și 1, 2, 3 încarc și strâng toată această informație. Și hai, Ghenadie, să o aruncăm către toate conștiințele, că în toată conștiința colectivă, că asta este boală general valabilă pentru mulți. 1, 2 și 3. Și ai făcut-o și tu cu mine. Deci, în primul rând, ne facem noi rău singuri, tipare comportamentale, preluate. Nu mai intru în detalii, că deja nu face parte din subiectul zilei de astăzi. Doar că ne facem rău singuri fără să fim prezenți, conștienți. Ne uităm la alții. Să revenim. Să mergem la următorul principiu. Care se percepe pe metafizica principiilor polarității? Totul este dublu, orice lucru are doi poli, totul are două extreme, asemănătorul și neasemănătorul au aceeași semnificație, polii opuși au o natură identică, însă de grade diferite. Pentru că totul este în oglindă. Extremele se ating. Da, se toate atrag. adevărurile nu sunt decât neadevăruri. Fix toate ce am discutat mai devreme. Paradoxurile pot fi conciliate. Corect ce am spus mai devreme. Are sens? Da. Mai pot ceva adăuga? Are sens totul, da. Atâta timp cât universul este dual. De ce? Pentru că așa s-a format. Nu l-am făcut eu. Așa s-a format dintr-o parte de întuneric cu un atom, mai mulți atomi de lumină. Și atunci, cum să spun eu, cine a pătruns în întuneric? Lumina.
Ca nu mai intrăm în istoria Universului, cum s-a creat. Și de aia se numește univers dual. De ce? Și uite, dar prin ceea ce ai expus, sunt doi poli, da? Și arată la fel doar temperaturile, să spunem, și frecvența diferă. Da, e plus cu minus. Avem pozitiv, negativ, avem feminin, masculin. Deci, universul ăsta dual și polaritatea, exact ce ai spus mai devreme, că extremele se atrag și eu am venit cu ceva în plus, că este totul în oglindă, nu? Pentru că se atrage. Și, cum să spun, te vezi, totul și în univers se vede în celălalt. Că așa este universul creat. Apropo și de relații interumane. E deja intru prea mult. Eu îți permit. Totul este o reflexie, ca să zicem așa, și la plus și la minus, pentru că noi manifestăm și experimentăm în același timp și plusul și minusul, în orice. În primul rând, ne luăm ca individ în parte, când acum ai o stare pozitivă, acum ai negativă, acum iar pozitivă, acum iar negativă. Este reală. Experimentăm fluctuații și extreme. Fluctuații de vibrație și extreme. Plus cu minus, zicem noi extreme. În spectru de la minus spre plus sau de la plus spre minus. Da, aici totul depinde unde vrem noi să rămânem. Dar tot timpul contrabalansăm. Pac, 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 pac. Și unde rămânem? Și din ce cauză rămânem? Unde putem să rămânem. Nu este o constantă, apropo de mișcare. Nu rămânem și nu putem să rămânem. Totul se mișcă. Avem senzația și credem noi că am rămas. Nu, atâta timp cât și timpul se mișcă și ce a fost ieri nu mai este azi, noi credem că avem un filtru, adică mentalul, care ce face? Mentalul este făcut pentru a te ține în supraviețuire, da? Întotdeauna îi place să te țină, cum să spun eu, în confort. În confort. Unde l-ai obișnuit. Cu ce l-ai obișnuit? Cu sistemul, cu mindset-ul, cu care ai fost, ți s-a introdus în primele luni de viață, ani și etc. Și după aia ce face prin cei doi ochi? Preia informația, ceea ce vede, simte, vede la el în exterior și o duce în subconștient și el se formează. Este un sistem de valori, credințe, tipare, totul. Și atunci te menține în siguranță chipurile cu ghilimele a ceea ce are în softul programat. Și când este vorba de o schimbare majoră, atunci spune frână. Nu că tu nu ești obișnuit așa, asta ca idee, spui frână singur, dar revin la ce ai spus tu, că rămânem acolo, noi nu rămânem acolo. Este doar impresia și senzația. Pentru că viața merge, să zicem așa, totul se mișcă, schimbările au loc, chiar dacă fiecare în bula lui existențială, în realitatea lui proprie și personală, are senzația că el a rămas în acolo. Este, repet, o senzație că dacă iese din zona de confort, aia fixă, stabilă, închistată și își dă voie să exploreze, să fie open mind, deschis, nu este niciun pericol, este doar un, cum să spun eu, o chestie de percepție, pericolul respectiv. Și atunci putem vedea că totul este într-o dinamică, vremea
sistemul, viața, socialul se schimbă, s-au schimbat și sunt tot timpul în schimbare. Uitându-ne în istoria omenirii, uitându-ne, să spunem, în generațiile prezente, care sunt câte 4 generații trăiesc concomitent, așa, păi întreabă generația care este octogenară acum dacă ce trăiește în prezent e constanta lui de atunci de când avea 20 de ani. E la fel? Nu. Și atunci unde este? Este doar senzația că este la fel. Și atunci vorbim de filtrele mentale. Tiparele. Filtrele. Nu, totul se mișcă continuu. Noi nu vedem asta. Nu suntem atenți. Care este percepția metafizică a principiului ritmului? Totul se scurge înăuntru sau în afară? Orice lucru are durata sa, totul evoluează, apoi degenerează. Balansul pendulei se manifestă în totul, măsura oscilației sale la dreapta este asemănătoare cu măsura oscilațiilor de la stânga. Ritmul este constant. Nu, este doar o percepție. Atât. Nu are o constantă. Constanta ne-o facem singuri, constantă. Ne-o ținem singuri, în dreptul nostru, fiecăruia. Că vrei un ritm mai accelerat sau rămâi într-o stare mai latentă sau mai constantă. Fiecare în realitatea lui. Nu este normal să se miște la stânga și la dreapta, că ar fi un haos total dacă s-ar învârti în cerc. Adică, iau un exemplu, mintea umană poate să, ceea ce și face, se duce stă ori în trecut, ori în viitor, dar în prezent nu stă. Dacă ar sta într-o rotație, n-ar fi haos capului? N-are cum. Cum să zic? Ritmicitatea este în funcție de optică și de stare de prezență și de percepțiile individual. Dar fiecare individ în parte sau situație în parte are un ritm și îl sesizăm în funcție de noi. Eu poate te văd pe tine într-un ritm mai repede sau mai încet în funcție de mine, nu de tine. E cum văd eu. Și aici revin la percepție. Și cum simt eu. Dar poate la tine nu e ce văd eu. Și atunci ne dăm seama. Ce mi-ai zis ceva, dar nu mai îmi dau seama acum. Nu. Ritmul este diferit. Și în funcție de fiecare individ în parte. Noi dăm sens ritmului. În legătură cu nivelul de conștientizare a lui, nivelul de percepere. Nu numai, ci de emoții. Și în legătură cu interiorul, cu constructul mental, cu stările emoționale, cu credințele, prin ochelarii prin care vedem, prin că un filtru distorsionează simțul, te face să crezi altceva. Poate ceea ce e pozitiv în față, tu îl vezi ca un negativ, pentru că în interiorul tău ai frici. Vezi? Totul diferă. Știi ce zic? Că tu poți să-mi spui mie că pot și eu spun că nu pot, că am frică. Da. Dar la un moment dat văd că pot, dar nu-mi dau seama, nu văd că eu pot. Pentru că nu văd că pot, pentru că am problemele care sunt probleme, situațiile, setările. Și atunci asta spun.
Depinde de ochelarii care îi avem. Să mergem mai departe. Care este percepția metafizică a principiului cauzei și efectului? Orice cauză are efectul său. Orice Da. efect are cauza sa. Totul se întâmplă conform legii. Hazardul nu este un nume dat unui legi necunoscute. Sunt numeroase planuri ale cauzalității, însă nimic nu scapă legii. Dacă este este un univers dual. Legile, adică vorbim de legea universală, cauză-efect. Asta e legea universală, nu a planetei. Universală. Orice perturbare în univers, orice reacție, orice stimul negativ are o reacție și cum să spun eu, are o reacție în lanț, ca să zic. Și atunci vine ca un bumerang înapoi la creator. E ca atunci când arunci pietricica într-un lac și se fac unde. Orice e manifestare a minusului, a negativului în exterior are un efect de undă. Perturbă, că s-a scris legile universale, adică perturbă frecvența cealaltă cu plus, da? Că vorbim de polaritate, de dualism, universul dual. Dacă, cum să spun eu dau în tine, este o manifestare negativă, creez o disturbare în univers, adică în câmpul tău cuantic, că și tu ești un univers propriu, în informația ta, în universul tău, în interiorul tău, ești acolo un univers. Eu am venit cu un minus care l-am dat în tine, tu poți să ai reacție sau nu ai reacție, asta ține de tine. Neavând reacție, cum să spun, în prezent, dar se duce înapoi pentru că de asta zic, la creator. Poate nu acum. Bumerangul? Da, cum să zic, în alt timp. Vorbim de alte vieți, să spun așa. Expresia ce ție nu-ți place, altuia nu-i face, are efect pentru că orice conștiință sau parte subliminală înregistrează o informație și are o memorie, da? Și atunci, când tu te întâlnești ca tu, cel care ai fost lezat, să zicem, iau exemplu de persoane, cu o persoană, spunem, în alt timp și altă viață, care ți-a cauzat ție un ceva negativ, tu la nivel de energetic o recunoști prin ce? Prin simțuri energetic, cu ochi, da? Și tu știi că aia ți-a cauzat ceva rău, dar unde știi? În subconștient, în interiorul tău. Și atunci, să zicem, în viața prezentă, poate ea este inversul, sensul. Pentru că vine înapoi ce a creat, îi vine cu o altă formă. Ce a creat ea în alt timp. Și se întreabă în prezent, dar ce am făcut? Nu am făcut nimic. Nu acum. Asta e legea universală. Vine înapoi la ce ai creat. Ce emiți, vine înapoi. Nu știu cum să o dau eu acum pentru ascultători. Din păcate sau din fericire, ce e mai bine nici eu, dacă nu pot să spun, să precizez, să zic eu, mă erigez eu în ceva. Că cei care fac rău gratuit să-l aibă efectul instant. N-am făcut eu legea asta, nu e
cum să spun eu, și că să aștepți, știi, să-i se întâmple cine știe în altă viață. Bine, asta nu se, cum să spun eu, nimic nu e întâmplător. Dar, și aici, intervin alți factori, că fiecare persoană, dacă are parte subliminală, o parte subliminală și având și o interferență, nici măcar nu e conștientă și interferența o supune la tot felul de stimul, de agresivități și de a face, știi, stări impulsive și agresive și automat, cum să spun, dacă n-ar avea toate aceste influențe externe, nu ar face nicio parte subliminală rău la nimeni și vine într-o altă viață și se trezește că tot el ca parte subliminală și tot cu aceeași interferență, că și ăștia, știi, cu interferența pe legea universală a făcut-o gen karmă, adică este cauză-efect, îți mai pune la pachet și ți amplifică poate ce ai făcut tu atâtica într-o altă existență, ei ți-o face atâta. Și, știi? Una e să-ți iei o pietricică în cap și alta e să-ți iei o basculantă de pietricele în cap. Că ai ajutoare, interferențe, știi ce zic? Și te miri și îți zici, bă, dar eu nu mai ies din asta. Da, ce am făcut ăla, dar ce e atâta hate? Nu, ăla nu are atâta hate. Ești ajutat din metafizic, de interferență, că așa le place. Asta am făcut așa, un spirit de glumă, cam se întâmplă în viața fiecărui individ. E foarte interesant comparația, așa că... Păi ne întâmpinăm de unde ea în fiecare zi. Și atunci, da, știu că nu ne convine că atunci când cineva ne face rău să se aplice legea asta e universală, să-i se întâmple imediat ce a creat, adică să-i se întoarcă înapoi. Nu știu să zic aici eu. Bine, care este percepția metafizică a principiului geniului? Genului. Este un gen în toate lucrurile. Totul are principiile sale, masculin și feminin. Genul se manifestă pe toate planurile. Persoana care a scris nu avea toată cunoașterea. Nu deținea tot cunoașterea din univers. Se duci în alte sisteme planetare și nu găsești genul masculin și feminin. Poți găsi entități care nu au masculin sau feminin. Nu au. Și atunci ce faci? Deci nu înseamnă că ăsta e adevărul absolut. Mai sunt și erori, vorba aceea. Fiecare a lăsat scris ceea ce a avut în cunoaștere. Dar nu deține, nu a deține, cum să spun, poate nu a avut informația atunci, nu s-a conectat per total, atât a scris, dar nu e adevărat. Nu există gen în toate. Cum se spun, dualism, da, dar genul, nu. Hermafrodiții au și ei dreptul la viață, nu? Da, evident. Cine suntem noi să îi persecutăm pe celălalt care ne erijăm în judecător, ăla are dreptul să trăiască și ăla nu. Apropo de gen, masculin-feminin este, cum să spun eu, este o chestie iarăși care nu s-a cunoscut în totalitate. În univers vorbesc, nu pe planeta noastră. Da, aici nu e 100% adevărat. Este, dar este, cum să zic, nu totul. Acum ai înțeles. Da. Și totuși, dacă... Că noi transformăm cuvintele în genul masculin și feminin, la vocabular poate te refereai. Să mai citesc o dată? Nu că am înțeles, dar depinde unde te raportezi. Dacă ne raportăm la ființe, entități,
Poate nu au un gen masculin și feminin, asta am vrut să spun. Dacă ne raportăm la cuvinte cum noi în limba noastră română suntem învățați să conjugăm dacă este la feminin sau la masculin, asta e altă poveste. Totuși, o să citesc încă o dată. Principiul genului este un gen în toate lucrurile, totul are principiile sale, masculin și feminin, genul se manifestă pe toate planurile. Răspunsul îmi vine nu. Nu. Nu este un principiu masculin-feminin, nu se manifestă pe toate planurile. Se manifestă în multe planuri, dar nu pe toate. Răspunsul la întrebare este nu. Dacă s-a scris cartea asta, nu înseamnă că este adevărul absolut din univers. Și totuși, prima civilizație care a fost pe Terra a fost hermafrodită? Nu. Nu. Fiecare univers are principiile lui? Știm că sunt mai multe universuri. Aici vine răspunsul că da. Așa percep răspunsul. Că da. Când se formează aceste principii? În momentul când este planificat? Este... Nu, când iei ființă într-un univers. Este vorba de vibrația locului. De acolo. Nu vorbesc aici, planeta asta. Vorbesc de univers. De ce vibrație este? Asta percep eu ca o diferențiere. E vorba de vibrații. O parte subliminală poate experimenta în mai multe universuri, într-o existență de sa? Paralele? Da. Paralele sau consecutiv? Răspunsul vine și da și nu, adică se poate, nu este imposibil. Se poate. Se poate. Sunt aspecte și fațete ca să expresiile, cuvintele sunt ca să aloc să pot să redau. Ale acelui spectru, pentru că vorbim de lumină. Lumina este partea subliminală. Componența părții subliminale este din lumină. Și atunci vorbim de fațete ale aceleași spectru. Spectru de lumină. Corect? Mai există și alte principii pe care nu le cunoaștem? Nu le-au scris cineva, nu le-au adus spre cunoștința noastră? Nu fac parte din sistemul nostru planetar. Sunt principiile bazice ale fiecărui sistem în altă parte. Când te duci acolo, începi și cunoști. Putem spune că ne putem readuce aminte aceste principii, aflându-ne în... Depinde. Dacă trăiești pe... Stai un pic când scap acum. În constelația Draco, nu cred că ai principiul bunătății. Asta spun. Depinde. Nu, evident că nu le putem manifesta. Nu le putem manifesta la... Nu. Depinde de fiecare sistem în parte. Depinde de vibrație,
Sunt mai mulți vibrație. factori de luat în calcul, da. Au niște principii fiecare în parte, diferite de ale noastre. Pe orice planetă te-ai duce, pe orice sistem te-ai duce, e diferit. Sunt ale lor proprii acolo, nu neapărat. Ai zis că dacă ți le aduce aminte, numai dacă ai avut experiență. Ca să ți le aduce aminte. Ca și nivel de conștiință, să spunem. Ți le poți reaminti din softul tău. Dar nu e ceva fix, vezi? Totul e relativ. Elena, Da? finalizăm sesiunea. Rupem toate legăturile, conexiunile de la toți, de la toate energiile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă și la 3 te întorci aici și acum. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. S-a schimbat și afară. A început să întunece. Nu erai pregătită pentru așa tematică. Am găsit-o foarte interesantă. Da, sunt foarte multe întrebări aici. Cine le-a descris? Cum le-a descris? Pentru ce le-a descris? Oricum. Sunt Îți mulțumesc. Îți Cu mulțumesc plăcere. mult că ai participat. Am plăcere tot timpul să te invit la ceva interesant. Sper să fie alături de mine și în altele. Da, bineînțeles că da. Le mulțumim tuturor celor care ne privesc sesiunile Să le fie de folos. Noi o să ne stăruim să o facem să fie cât se poate interesant. Le spunem toate bune, numai bine. La revedere! Revedere! Vă așteptăm!